Larisa Udilă își dorea să petreacă sărbătorile pascale departe de casă și să se bucure de o vacanță alături de soțul ei, dar și alți prieteni. Larisa Udilă a transmis un mesaj pe pagina ei personală de Instagram și susține că acesta a fost un semn divin pentru a rămâne acasă alături de cei dragi, dar mai ales lângă fiul ei, Milan, care rămăsese la bunici. Larisa Udilă a mărturisit că nu va mai pleca niciodată de acasă de sărbători și va rămâne alături de familie. Toată dimineața m-am gândit cât de delicată este perioada Paștelui. Mi se pare cea mai copălșitoare sărbătoare din tot anul. De 4 ani în apropierea Paștelui, eu sau apropiații mai trecem prin diferite probleme. Cred că este important să rămânem aproape de copii, părinți și să ne rugăm în săptămâna patimilor. Mi-am dat seama 100% anul acesta că de acum înainte nu voi mai sta fără Milan în perioada Paștelui. Chiar dacă este o perioadă de vacanță pentru noi, vom rămâne împreună. Simt că asta a vrut să-mi transmită Dumnezeu, a scris Larisa, avionul cu care noi trebuia să zburăm. Am aflat din mesajele voastre că a fost lovit de fulger. Era defect, iar ei au încercat de 3 zile să decoleze. Nimeni nu zicea faptul că acest avion este stricat. El nu se putea ridica de la sol. Să nu vă mai spun faptul că ne-au luat de proști grav. Ne-au urcat în avion, știind că nu poate decola. Vă mulțumesc că ați privit până la final și vă rog să vă abonați la canal pentru a vedea mai multe știri de acest gen.